finanțe, venim la finanțe, withdraw funds. Pentru retragere, venim la finanțe, withdraw funds. Facem click pe withdraw funds. Pagina să fie în engleză. E foarte important să fie în engleză ca să proceseze corect. Și, de exemplu, punem 55. Withdraw 55, da? Ne-a pus withdraw free, instrumentul preferat, întrebarea. Și punem întrebarea. Submit. Withdraw, retragere cere trimisă cu succes. În regulă. Aici ne apare deja soldul că nu-l mai avem. Aici ne apare suma în data când am făcut cererea prin ce mediu. O putem și anula dacă vrem. Deci asta am făcut-o în data de 14. Doamnelor, domnilor, aș vrea să vă confirm că plata mi-a fost făcută. Aici se și poate vedea. $55. Am făcut plata. Da? Deja mi-a plătit. Aici. În finanțe. Îmi apare că plata a fost făcută manual. Da? Plata făcută e manual. Din contul. Haideți să intrăm în contul PayPal ca să vedeți că banii mi-au intrat în contul meu de PayPal. Ne logăm în contul în care am făcut plata. Da? Eu nu mi-am configurat e-mail-ul și plata mi-a reținut-o, adică nu mi-a intrat atunci pe moment, dar în data de 17 mi-am configurat e-mail-ul și automat mi-a apărut plata. Aici detalii de primire. 17, cum mi-am configurat e-mail-ul de la contul meu de PayPal, pentru că mi l-am creat acum 3 zile, automat mi-a intrat și detaliile de plată, pentru că mi-a trimis un e-mail în care pot să fac chestia. Aici, da, puteți vedea $55, $2 cu 17 taxa de la PayPal și banii care tocmai mi-a fost trimiși instantaneu. Doar că cum am început să lucrez și să plătesc cu PayPal-ul, în cazul meu personal, este în așteptare perioada de 6-10 zile lucrătoare. E în așteptare ca să pot folosi banii. Deci sunt blocați cum ar fi, dar sunt în contul meu. Asta e politica PayPal-ului pentru siguranță și pentru că mi-am făcut contul recent în PayPal ca să vadă că într-adevăr nu e problema cu plățile și cu tranzacțiile care le-am făcut. Atâta tot, pentru cei care vor să continue, poate să continue. Eu vă sugerez succes. La revedere!